Mâine e Crăciunul deja. Te filmez cu 120 de nu framează. Ba da, framează. Acum am 190. Acum filmez, ești pe mid, sniper. Tu? Nu, vezi că vine cat. Cat. Nu pot să... Unul singur. Cat și-a lungă. 30. Cează? Nu. Da, a pușat, eram. Alung. 60. Pistolul ăsta e OP. I-am luat one tap-ul ăla. Deci ăsta e cel mai bun pistol la one tap-uri. Ruger Beasley ăsta. Alung. Mid sniper, mid sniper. Bă, ești nebun, ce fost aia? One tap? Da. What the fuck? Smoking Am spus că grenade. fiecare nu se one tap cu ăsta. Flash bomb. E mai bun ca Deagle, ești prost? Lung, tryharder. Baricade. Uai. 87. Fire in the hole! Mamă, ce one tap i-a dat, ești prost. Da. Alung iarăși. Smoking grenade. Am scarpinat la ureche și m-a luat ăla. Aia rău. A lungă, a intrat în A. Bună. Pușează! Pușează, bă, anonim. 35 a dat. Mai eu te... Unde? Minus 35 la ultimul. Minus 35 la ultimul. Era Cum pus. după cutie, bă? Cum să după cutie care e VIP? Du-te în sânge! Îți dau bine, mă. Dau design toate videoclipurile. Hai mă, pune, te rog. De dragul meu. Tot alungă. Fire in the hole! Bomba lung. Ține chetul. 8 și 1 și 4 6 lei în bază. Și după e? Da. Nu, stau în bază lei. Gata, mă pui pe YouTube, ai făcut 2 kill-uri. Smoking bomb. Sigur. Fire in the hole! Why? Smoking grenade. Alungul, nu? Da. Făcut spray.
1 alung, plus 1 alung. Tot acolo. Mori, bă. Cazu, toate două. Nu-i dai tu ante, fii atent. Dacă pușează... Nu, mă, stai, anonim. Să-i dau ante pe asta. Nu mori, bă, du-te dracu de fraier. Bă, anonim. Du-te și mori, du-te și zi-mă de ei, du-te și mori și zi-mă de ei. Du-te, bă, și... Oh, ce prost, uite-te. Ești acolo, mă, bute, vrei să mă duc să mor, da? Fire in the hole! 64. Săracu. Total nu văd ce treabă. De proști. One tap. Ai văzut? Asta unde e? Nimic nu am dat. Nimic nu am dat, ești prost? Hai cu one tap-ul. Anonim, lasă-mi mie. Ei, plantează-mi, să vină imediat din box room. Trebuie să ia bomba. Bă, Anonim, pleacă. Îi dau doar două, lasă. Le-ai văzut box room, le-ai văzut box room! Ce-a fost asta? Du-te, Grigore, Plantează. du-te! Mamă, mai filmat, așa-i? Da. Exact, mă fac de rușine. Take this such a bitch farmer, hello YouTube, get some skills. Nami Buzicu, Nami Nemas. Fire in the hole! Îți vreau pistolul ăsta permanent, să mor eu. Bă, ai dat-o perfect, mă. 62, 76. Tot. Pod, ultimul. Uite ce, uite de un gură. 62. Ia. Nu-i dai one tap. Ia nu. Foai! Săracu. Deci e prea OP, digo, numai cu pistolul să joc. Nu trebuie armă. Unu. Te-ai scos? Da, am scos mid-ul. Anonim, get some on client. Belung, hardscope. Parcă Belung am auzit ceva. Belung. Ăla e bază cu avea mea. Poate acum gură. Fire in the hole! Ok. Baricadă asta. Hai cu one tap-ul. Uite pe mine, pe Alex. A, 94 are BP. I-am dat one tap, dar are BP. Flash bomb. Mid, ai grijă. One tap. Uai, săracu. Nu pe cat. Pe mid, undeva. Fire in the Ce hole! slabi să-mi bag tur, bă. Cream că-s mai bun, nu știu. Nu joacă până tu, nu să mă, că ăla știe să joace. Red AF. Font color, font color. Hai ca să mă luam te pe rândul asta. Bă, nu intru, stai în bază, că tu nu știi să... Dacă nu știu. Nu te duc cu vipul și speria prin cutii cum faci de obicei.
Rugar bislă meu. Pichet. Ai expirat BP-ul de corp. Vă vine de la spate, vă vine de la spate, de pe aloc. Ah, mersi, mersi. Am zis că îți vine de la spate. Da, după jumătate de oră, bravo. Poate. Ce s-a întâmplat? Eram la telefon. Nu-mi trebuie. Oh, such a dumb. A câștigat Șușanu.